Suntem într-adevăr producători, facem cabluri în principal de fibră optică, dar și de energie, suntem localizați în Slatina. E adevărat că nu suntem vizibili, cel puțin nu atât de mult în media, pentru că noi avem un model de business to business, deci lucrăm direct și toți cei pe care i-ați văzut acolo listați cu diferite cote de piață cumpără cabluri de la noi, avem parteneriate strategice cu toată lumea de aici și pot să vă spun că în cel puțin în ultimii 5 ani, dar mai mult de 5 ani, mai mult de jumate din fibra care este în România și pe care vorbim până în diferite nivele, noduri de conectare, este făcută la Slatina, de către Olterii despre care vorbeam. Și astăzi facem 10 milioane de kilometri de fibră pe an. Ca să vă dau un ordin de mărime, este de, conform multor statistici CRU, pe România, anul ăsta s-au cumpărat între 700-800 de mii de kilometri de fibră. Deci facem în Slatina de la 1 milion la 10 milioane, de 10 ori mai mult decât poate România să instaleze într-un an de zile. Iar România instalează pe an mai mult decât instalează Ungaria, Cehia, Slovacia la un loc. Asta vă spun pentru că responsabilitatea este regională, vindem și facem și analize de piață, care este nivelul total de piață. Care cum este... stăm într-o ierarhie regională? Suntem pe primul loc? Suntem pe primul loc și nu numai asta, dar vedem dinamica competiției în regiune mult mai puternică în România decât în alte lucruri. Deci felicitări legiuitorilor, felicitări celor care au făcut, care au lăsat competiția, pentru că un mare motiv pentru care noi acum downloadăm filme, nu downloadăm filme, vedem streaming pe Netflix și vedem și 4K, este că și îl vedem bine și nu le vedem ca în Germania unde ai o problemă ca să te uiți în Wi-Fi sau, și nu numai, este pentru că a fost o competiție și au fost operatori alternativi care au împins competiția asta mai departe, care au efectiv au adus un challenge către operatorii care erau incumbents și care, ca în toate țările, că peste tot e același model, incumbentul stă și așteaptă, are o rețea, e în confort, până când vine cineva și începe să investească și apoi începe să prindă, numai că, virgulă, clientul final, până la urmă, este cel care decide și pachetul de servicii pe care îl primește este cel care îl face să decidă. Din cauza asta, acum două săptămâni, știți bine că am organizat împreună cu Ministerul Comunicațiilor conferința de convergență a rețelelor și vă mulțumesc pentru participare, doamna Mesea, care această convergență a rețelelor face parte din procesul de inovație care este continuu la Prismian și în plus față de asta, încearcă să din nou să poziționeze România pe un loc fruntaș față de țările din jur, vorbesc de țările din Est, care nu au făcut pasul ăsta. Știți bine că a fost un domn din Ungaria pe care l-am invitat, care a luat cuvântul și a spus am venit să vedem ce se întâmplă aici. Vă pot spune că m-au sunat din Slovenia de la Telecom ca să spună am vrea să stăm de vorbă puțin, că suntem interesați de modelul ăsta și mai sunt și alte exemple. Ceea ce vreau să spun este că mă bucur că locuiesc în România, mă bucur că locuiesc în Slatina pentru că este un mediu care cred că face locuitorul de acolo să țină de un loc de muncă, să încerce să se perfecționeze și este mare lucru astăzi pentru că e greu să mai găsești oameni. E adevărat că avem nevoie și o să cerem din nou ajutorul ministerilor de resort să ne sprijine pentru că e greu să mai găsim forță calificată de muncă, mai ales în telecomunicații. Au fost înainte școli, nu mai sunt sau dacă sunt, n-am mai auzit de ele și atunci poate mediul privat ar putea să pună undeva un deget și să susțină crearea acelor licee, cum se numesc, vocaționale sau... Bun... Ce vreau să vă mai spun despre noi, la Slatina, am spus că unim Europa prin România, avem acolo un banner. Ce înseamnă asta? Că în momentul ăsta facem cabluri pe specificațiile tuturor operatorilor foarte mari din Europa, vorbim de
Orange, vorbim de Deutsche Telekom, vorbim de Telekom Italia, de exemplu, să iau doar câteva țări. Ne întâlnim cu ei, stăm de vorbă, știm unde sunt cu specificațiile, știm unde sunt cu în zona lor de competiție. Ce vreau să spun este că driverii tehnologici se schimbă și se vor schimba. Ce numim noi driveri tehnologici sunt acele zone pe care le vedem că încep să câștige teren în zona de tehnică. Și dacă fiber to the home este corect și este ceea ce se întâmplă acum în Europa și probabil din analiza noastră și e doar analiza din clienții cu care lucrăm, am ajuns la 75% din ei investesc în fiber to the home, 5G și data center vin din urmă. Iar acel data center le vedem din ce în ce mai prezente, mai aproape de noi, pentru că vorbim de streaming, și atunci modelul nostru de client s-ar putea să se schimbe, s-ar putea să nu mai vorbim de Orange, Deutsche Telekom, UPC, Digi, de exemplu, și să vorbim de Netflix. A venit Amazon, când au venit cu furnizorul din Statele Unite, pentru că ne uitam în altă parte. Și ne uităm ce se întâmplă cu electrica. Sunt oare un client? Sunt oare un potențial client? Sunt Enel sau toți ceilalți? Cam asta facem acum. Asta facem gândindu-ne la un plan mediu, de la 3 la 5 ani de zile, și încercăm și să facem pași spre ei, să le spunem, așa cum am făcut în conferință. Cam asta e. O intervenție. Vreau să intervin foarte scurt, pentru că cred că lucrurile pe care le faceți dumneavoastră sunt salutare și aș vrea să spun și aici ce am spus în conferința de acum 2 săptămâni, că în perspectiva dezvoltării Smart City-ului a găsit o soluție în care pe același cablu transmit și energie și date și am un singur, dacă vreți, obiect de mobilier urban în loc să am 5 pe toți pereții. Este de dorit, este în vârful tehnologiei, se întâmplă în România, se întâmplă la Slatina și se întâmplă împreună cu ICI, care nu-i văd, colegii noștri de la Institutul de Cercetări. Sunt în sală, patru care forțe istoric, puternic. Așa, sunt foarte aproape de-a lungul anilor de această industrie, deci merită să spunem măcar între noi cei din bula asta de comunicații că se întâmplă și lucruri absolut spectaculoase în România și să fim mândri că nu e totul groaznic. Ne spun și colegii europeni, apropo, pregătim președinția, s-au întâlnit cu foarte mulți oameni care lucrează în administrație făcând traininguri și ne-au spus așa: voi nu aveți încredere în voi, sunteți printre cei mai buni, sunteți printre cei mai adaptabili și găsiți soluțiile cele mai interesante. Doar că nu știți că sunteți acolo și nu aveți curajul să vă asumați poziția pe care sunteți. Deci cred că după perioada asta o să avem mai multă încredere în noi și o să facem mai multe lucruri, inclusiv la nivel european. Mulțumesc! Așa suntem noi mai optimiști. Dacă veți face pasul, doamna ministru, și îi veți ajuta pe cei gen Prismia și pe alții să se ducă către zona de construcții care este într-o explozie și ca noile blocuri pe care domnul Ionescu acum le proiectează în cartiere de lux, dar și normale, să aibă din construcție deja priza de internet și celelalte, atunci mai facem un pas. Dar am înțeles de la Asociația de cablu fibră optică din România că se chinuie cu un amărât de standard, nu știu care, pe nu știu unde, și că nu reușește să scoată standardul ăla. Adică, nu știu, sunt niște lucruri din astea de dosar, cred că foarte simplu. Strategiilor, deci acum câteva, 2 săptămâni, cred, când am lansat strategia de 5G și în strategia de Smart City, veți vedea că nu se vor mai construi drumuri în România fără canalul de fibră inclus în proiectare și probabil că o să ajungem și la nu se vor construi construcții în România fără a avea pe lângă alte utilități și acestea. Însă, din faza de strategie urmează faza legislativă, urmează faza de norme pe care mulți dintre noi știm cât e de complicat, dar vreau să vă spun că ne gândim la asta, că ele sunt prinse, sunt în atenția noastră, colegii de la Ancom, cel puțin pe zona asta de construcții și de norme în construcții, chiar
suntem... Sunt maestri deja. Nu, cred că suntem împreună în aceeași direcție și asta e important. Și împreună în aceeași direcție cu industria, însă nu întotdeauna e la fel de simplu pentru alți oameni care vin într-o altă industrie să înțeleagă că aici regulile sunt un pic diferite. Dar cred că suntem pe calea cea bună. Deci nu, sunt optimist asta. Când vă referați la legislație, vă referați la legislație internă sau așteptăm un cadru european? Cum se procedează aici? Eu cred că sunt ambele variante. Și legislația internă și cadrul european. Deci nu se exclud, sunt complementare și una de cele mai multe ori convergent. Tocmai din această cauză am intitulat această gală Interconnected Industries, deci industrii interconectate, pentru că eu văd practic o maturizare accelerată și forțată a industriei IT&C la toate nivelurile și practic suntem în momentul acesta, să-i spunem 5G, în care această industrie trebuie să se conecteze și să vadă soluții și în alte industrii, care acele industrii s-ar putea să nu-și dea seama de soluțiile pe care IT&C-ul le poate oferi. Deci, practic, tot sarcina specialiștilor din IT&C va fi. Suntem într-un punct de schimbare de paradigmă și tocmai în acest sens, începând de anul acesta, vom merge chiar agresiv către foarte multe zone pe care le identificăm în piață, să vedem care sunt soluțiile și care sunt hibele acolo. Și aflăm de tot felul de standarde și de fibre și de cabluri și de tot felul de chestiuni concrete în care oamenii spun foarte clar, dar fără asta nu pot să merg mai departe. Sau construiesc blocul și după aia trebuie să mai găuresc încă o dată pereții ca să mai fac nu știu ce. Pentru că n-am avut la timpul respectiv nu știu ce chestiune. Deci sunt lucruri foarte clare de rezolvat și cred că ar putea duce industria mult înainte. Am dezvoltat soluții împreună cu clienții noștri aici în România, care au fost exportate în Europa Centrală și de Est. În general, probabil ne subestimăm foarte mult. Este atât de multă inteligență și capacitate tehnică pe care o avem în specialiștii, absolvenții de facultăți, care sunt acum în departamentele tehnice sau alte departamente, de la operatorii de telecomunicații și nu numai, care nu trebuie decât să fie promovați și trebuie ascultați. Bine, nu e sarcina noastră, în general noi spunem, haideți să stăm de vorbă, haideți să găsim o soluție. Și aș vrea, doamna ministru, să vă rog, de atunci când discutați despre probleme în care apare și acest și cuvântul cablu, considerați-ne că am putea avea o competență, știm să facem cablu, știm unde se folosește, întrebați-ne în grupul acela de lucruri care le faceți la minister, întrebați-ne, de exemplu, de ce n-ar trebui să ardă cablurile în interiorul clădirilor, ce am putea să facem cu asta, cum am putea să ne aliniem la... Și atunci poate putem dezvolta împreună mult mai multe lucruri decât sunt acum în legislație. Aș vrea să-l felicit aici pe domnul Vaciu pentru că ne aduce împreună și asta este important. Pentru că probabil până acum nu ne-am gândit, nu că nu ne-am dorit să participați în aceste grupuri, dar vă promit că de acum încolo veți participa și s-ar putea să vă săturați noastră de invitațiile noastre. Dar asta este, după genul ăsta de conferințe, cred că, în afară de faptul că ne auzim mulți dintre noi vorbind mai mult decât trebuie ceea ce am făcut eu azi, plecăm cu niște idei și cu niște oameni pe care îi cunoaștem mai mult decât îi știam înainte și putem să mișcăm lucrurile înainte împreună.